Tare cu voi este Cristian și fratele meu, Mihăiță. Noi vă vom arăta cum arată satul nostru, o bucățică din sat, cum arată după o furtună dezastruoasă. Aici încă nu e nimic cum a fost în Vaslui. Da? Sau în Poiană și în Dudase, am văzut cât gard era apa aia. Da? Eu m-am uitat. O să mă uit. Să vedem, am distrus tot drumul. Oare mai urcăm mașina asta la deal? Pe aici? Dacă a coborât, cred că și urcă, nu? Nu uitați că noi o să facem videoclipuri mai multe părți din satul Brustur. Să vă arătăm. Mâine cred că o să mergem în deal. Este undeva un loc tot cu iarbă și s-a adunat multă apă acolo. Zici că e un niaz sau un lac. Oh my god, ce este aici? Pe acest ogor a venit tot aici. Pând, pietriș. După ce se încălzește. Da. Ia uitați cartofi cum stau. Oh my god. Mâine anunța la vreme că fie cald. Peste tot, numai pietriș. Vă dați seama și ce va întâmpla dacă vedeți apa asta, nu? Da. Mai ia urcată la pământ. Uitați aici. Ia fugi și arată până unde a fost apa ridicată în sus. Nu, un pic mai la deal. Nu mai. Da, așa, până acolo a fost ridicată apa. Și se cunoaște pe aici cu spândiș. Din astea. Ia uitați ce chestie. Ia uitați mă, pietriș. Hai să coborăm în jos să vedem ce este. Uite, ia uitați, cartofi. Aici. Poftim? Vedem ce este în părâu. Yay! Oh my god, câtă apă este! What? Uite cum e acolo. Mai faci odată o ploaie. Uite, copacul și ăla țică înainte de copaci. Dacă mai... Da. Dacă are rădăcini mari, nu. Hai să mergem un pic mai încolo, dar mă eu ce apă și cum curge. Ia uitați, pietriș. Vedea seara din deal până în vale. Da, ia uitați, mai pietriș, mâl, din deal a ajuns până aici. Ui, ia uitați, pietriș. Ha? Ia uitați, s-a întâmplat aici, mamâl. Apă, ia uitați aici, curge. Ce viteză curge. Da seama ce a fost. Mai mult, de-abia pot să merg. Tot după... Ia uitați aici. Paci cum s-au lăsat. Uitați ce este pe aici. Oh my god. Și aici.
Oh my god! Ce este aici? Nu? Oare pot trece podul? Da, și eu cum îl trec. Dar ce s-a întâmplat aici pe podul acesta? Face o poză. Trebuie să vină iară ploaie. Nu? Ce zici? Da. Ne. Cred că vine ploaie. Care să ne simțiți de aruncă gunoaie aici. Eu voi încerca să traversez. Stai aici, duc în partea cealaltă, să deci eu în partea cealaltă, să vedem ce este acolo, da? Să vedem cum este acolo, știi? Să vedem în partea așa, după ne întoarcem. Ia să vedem, mă duc până încolo, da? Oh my god, e pe aici a ajuns apa în sus. Așa. Uitați ce este aici. Aici dacă intru cu piciorul acolo rămâi. Tot e frumos pe aici. Să mergem mai încolo să vedem ce este. Partea cealaltă nu s-a dus fratele meu. Mă gunoaie și ne simțiți de oameni. Asta e. Uitați pe aici. Am reușit și eu să traversez podul acesta. Să trec înapoi. Am trecut și înapoi. Acum mergem în partea cealaltă. Uite-te la mine. Uite-te la mine. Mă, n-auzi? Mihai! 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 Uite la mine. Uite la mine. Așa, bun. Să vedem pe aici. Tot așa curge apa și aici? Tot așa curge apa? Ia uitați-vă aici. Este iarba. Da, ia uite, curge. Uitați cum s-a lăsat iarba și încolo să se uita apa. Ia uitați. Așa arată iarba aici, față de partea cealaltă. Ia uitați-mă în partea cealaltă. Cum este? Și aici. Toată iarba stă la pământ. Ce este pe aici? Să mor eu. Ha? Uite, chiar se oprește acolo. Uite copacul prăbușit. Aici știu un pod. Știu că este un pod. Așa, să fac o poză aici. Trebuie să nu se descarce bateria la cameră. Ia uitați-vă aici copacul cum s-a lăsat. My God. Oh. Cred că vine ploaie. Până trebuie să ne întoarcem înapoi. A? Ca podul, mă? De aia cum zic. Acum
îți dai seama cum curge aici apa? Uite și păsărică frumoasă. Uitați, păsărica! Oricine să fie. Uitați cine a fost și a aruncat aici așa. Ia uitați-vă. Doamne! Poți păstrezi și ei ceva curat. Oricine a stricat podul, asta e. Uite acolo niște rase. Hai să Nu mai mergem acolo. Sau nu, hai. Dar lunic. Așa, ia. Uitați aici cum s-au lăsat crengile. Bă, mai încolo nu mai mergem, da? Mai facem videoclipuri. Încercăm să filmăm tot satul. Uitați cât mult este acolo, nu? Uitați-vă aici ce privește frumoasă. Poate vine ploaie. Te duci, mă. Te duci acolo lângă unde este noua creanga aia la copac. Nu acolo, în colț, fix în colț. Să mor, ce fain e. Nu? Hai să mergem pe aici. Hai. Mergi? Pe aici. Uitați gunoi, petriș, cât petriș s-a adunat, Doamne! Ia, stai așa. Stai așa, nu te uita la mine. Așa, hai. Uitați aici. My God. Hai că punem un pic de pauză să ajungem mai încolo, ajungem mai încolo și vă pornim din nou. Ia uitați-vă aici. Gunoi. Mii de gunoi. Nu primește asta naturii. Oh my God, ce este aici? Mai este un părău pe unde mergi la bibliotecă. Părău. S-a lărgit. Ia cât e aici. Cât mă. Uleu, mă uite, hai înapoi. Ha, dacă așa filmam și mai încolo. Asta e. Acolo este un iaz. Hai să mergem. Să mai dăm și în alte părți. Uitați aici. Da, noi filmăm natura. Și pe aici mai este altă cărare. Să urcăm la deal și revenim din nou în drum. Aici e mai fain, da? Mai facem și alte filmări. Ce este pe aici? Hai că pornim când ajungem în vârf. Acesta este videoclipul nostru. Cu voi a fost Cristian și Mihăiță. Noi vom face alte videoclipuri. Ne băgăm undeva în râu. Așa. Dacă vreți, puteți mă căuta pe Instagram că am Buzdea Cristian. Puteți să-mi dați mesaj ca să vorbiți cu mine. Și nu uitați să dați like, share și
să vă abonați, să dați share dacă vreți. Dar eu vă rog să dați share ca să vadă și alte persoane. Cam atât. Cam atât pe ziua de azi. La revedere și v-am pupat!